Faimoasele și temutele unități cecene au fost ieri aruncate în luptă pentru a salva situația de pe frontul de est, acolo unde ucrainenii avansează constant. Faimoase pentru filmele de pe TikTok și temute pentru atrocitățile, barbaria și teroarea asupra populației civile neînarmate, trupele cecene ale lui Ramzan Kadyrov nu sunt la fel de performante și curajoase atunci când sunt în prima linie a frontului și nu au carne de tun care să o arunce la înaintare. Băieții ăștia sunt buni doar să împuște de la spate trupele rusești care se retrag sau dezertează. Confruntați cu o situație de luptă și cu trupe ucrainene de elită, temuții ceceni au luat-o la fugă, fiind în final vânați de artileria ucraineană de precizie, inclusiv cu rachete HIMARS. Ucrainenii au zdrobit forțele rusești la Klishchiivka și apoi le-au vânat concentrările mari de forțe cu artileria Howitzer și HIMARS. O astfel de situație s-a petrecut și la Klishchiivka și Bakhmut, ziua 507 a războiului din Ucraina. Forțele ucrainene au continuat operațiunile contraofensive în cel puțin 3 sectoare ale frontului la 14 iulie și, se pare, au înregistrat câștiguri în unele zone. Statul major ucrainean a raportat că forțele ucrainene au continuat operațiunile ofensive în direcția Bakhmut, Melitopol, Oblastul de Vest, Zaporojie și Berediansk, zona de frontieră a regiunii Donetsk-Zaporojie. Bloggerii militari ruși au susținut că forțele ucrainene au realizat o descoperire localizată a liniilor defensive rusești la nord de Priutne, 15 km sud-vest de Velika Novosilka. Forțele ucrainene au continuat atacurile la sol și au avansat în jurul Bakhmutului pe 14 iulie. Statul major ucrainean a raportat că forțele ucrainene au obținut un succes parțial în direcția Bilahora, Andriivka, la 9-15 km sud-vest de Bakhmut. Purtătorul de cuvânt al grupului de forțe de est al Ucrainei, colonelul Serhei Cerevati, a raportat că forțele ucrainene avansează în apropierea Bakhmutului și mențin inițiativa în jurul orașului. Cerevati a mai raportat că forțele ucrainene continuă eforturile de a maximiza pierderile rusești, păstrând în același timp capacitățile de luptă ale forțelor ucrainene. Ministerul rus al apărării a susținut că forțele ruse au respins un atac ucrainean lângă Hrihovivka, la 8 km nord-vest de Bakhmut, iar filmările publicate pe 13 iunie arată elemente ale brigăzii 200 de puști motorizate a Corpului de Armată a 14-a, Flota de Nord, care operează în direcția Bakhmut, și elemente ale brigăzii a 4-a de pușcași motorizați, Corpul de Armată a 2-a a Republicii Populare Luhansk, care operează lângă Klishchiivka. Forțele ucrainene au efectuat atacuri la sol limitate de-a lungul liniei orașului Andriivka-Donetsk pe 14 iulie. Surse ruse au susținut pe 13 iulie că forțele ucrainene dețin o zonă Zvirineț, ocupată anterior de ruși la sud-est de Marinka, la periferia de sud-vest a orașului Donetsk. Un blogger militar afiliat la Kremlin a susținut că forțele ucrainene au respins atacurile rusești în zona Ziriveț. Purtătorul de cuvânt al grupului de forțe Tavrisk ucrainean, majorul Valeri Sherchen, a raportat că rușii continuă să își concentreze operațiunile ofensive în direcțiile Avdiivka și Marinka, iar statul major ucrainean a raportat că forțele rusești au efectuat operațiuni ofensive fără succes în apropiere de Perivomaiske, la 11 km sud-vest de Avdiivka și la Marinka. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Blogger militar rus a susținut că forțele ruse au condus atacuri la sud-vest de Avdiivka și lângă Novodanilove, la 11 km nord-vest de Avdiivka. Șeful Republicii Cecene, Ramzan Kadyrov, a susținut pe 13 iulie că forțele cecene Ahmat se transferă de la Marinka într-o zonă nespecificată, mai dificilă a liniei frontului. Au vrut de fapt să se transfere de la Bakhmut la Avdiivka, dar au fost întâmpinați de salvele artileriei ucrainene, care le-a produs pierderi semnificative.
Putin a indicat că intenționează să mențină gruparea Wagner ca o forță de luptă coerentă, mai degrabă decât să o despartă, dar încearcă să o separe de finanțatorul grupării Wagner, Evgeni Prigozhin. Putin a confirmat publicației ruse Comersant, într-un interviu publicat pe 13 iulie, că s-a întâlnit cu Prigozhin și cu 35 de comandanți Wagner pe data de 29 iunie. Putin a susținut că le-a oferit luptătorilor Wagner operațiunea de a servi sub comandantul Wagner cu indicativul SEDA, care a comandat forțele Wagner în ultimele 16 luni, confirmând în continuare evaluarea anterioară a Institutului pentru Studiul Războiului, conform căreia Kremlinul încearcă să păstreze gruparea Wagner ca o forță de luptă coerentă, în timp ce îl elimină pe Prigozhin. Guvernul din Belarus și surse independente au confirmat pe 14 iulie că instructorii grupului Wagner desfășurați anterior în Africa au ajuns la terenurile de antrenament din Belarus, iar Ministerul Apărării din Belarus a postat imagini pe 14 iulie în care instructorii Wagner antrenează trupe teritoriale din Belarus, lângă Asipovici, regiunea Mogilev. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați linkurile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.